Eu sunt Tania și astăzi aș dori să vă prezint broșa mea din file. Aceasta este cu trandafiri și vreau să specific că este broșa mea preferată. Este foarte drăguță, cu trandafiri. Și dacă nu știți ce e acela Fimo, este ca plastilina, numai că când o utilizați prima dată, adică când o desfaceți din pachet, este foarte tare și se modelează ca plastilina. Este foarte drăguță și îmi place foarte mult. Cam acesta a fost videoclipul. Sper să dați un mic like, să vă abonați, share și multe comentarii. La revedere! Eu v-am pupat și vă aștept la un nou videoclip.